ce mă jucam eu când eram mic. Păi acum vă jucați fotbal cu stelele, iar noi... Păi da, mă, că pe vremea aia o să fie... Că pot să mă dau jos să iau acolo. Bă, voi vedeți că... Bă, de ce nu vine către mine ăla? Ah. Bă, vine către voi. Vine chopper-ul după voi. Trebuie să vină apă. A? Nu pot, bă, e prea departe. Unde mă? Da. Deci a tras în voi ăla. Da, da, ați murit. Oh. Am avut. Me. Am tras. Ender, dă-te jos. Ender, dă-te jos. Bă, Ender, îmi zgârie mașina. Nu pasă. Repune Ender. Repune Ender în milioane mod. Da. Ce are? Nu pot! Dar nu vine la mine. Vine la voi. Nu sunt prea departe. Gata. Ce-a făcut mă ăsta? Bă, dar nu te mai mișca! Stai așa că... Bă, mai Really, nigga. Ender conduce mașina asta specială, eu conduc insurgentul. Și acum ce faci? Unde te-ai să tragi? Da, dă-te jos și unde te-ai să tragi? Au! Unde? Eu trag, bă! Nu, urcă-te în ăla. Ender, urcă-te în ăla. Ender, Acum stai așa să iasă prostul ăsta. Hai, bă, Luci! Luci! asta m-am urcat eu, nu-i problemă. Ieși că eu sunt mai bun! Nu eu. Haide, bă! Asta aici. Păi tu trebuie să... Dacă... Hai, bă, ești prost, Luci, tu nu știi să tragi? Tu! Mamă, dar ești... El. Dă-te jos, dă-te jos. Mihnea, dă-te jos. Dă-te jos! Mihnea, ești prost. Dă-te jos. Eu. Motherfucker. Intră mie. Era să spun Mircea. Gata, hai. Oh, stai, eu am uitat că eu conduc. Bă, Luci, trage. Mamă, Luci, dai pe lângă. A, ba nu.
Dreapta. Luați înainte, luați Încă e departe. Hai. luați înainte. Stai mă că se controlează like un shit. Îi văd. Moare. Aveți grijă la elicopterul ăla de asta cu tractorul. Gata, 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 nu mai. Nu mai trage după elicopterist, văd. Elicopterul ăla cu Trage-mă, lu. Ah. Loci, omg. Da, nu mai pot să mă ridic mai sus să trag. Nu contează că ăla o să intre în... așa. Bă, și mă crezi că l-am luat un pilot fix atunci? Deci să dau aici, strict, mă duc. Vedeți că un elicopter în fața mea, luați înainte. Sus, stânga sus. Văd, dar nu pot să trag. Voi. Bine, așteaptă. Pot. Mă las. Acum poți? Da. Vezi că vin două mașini. Bă! Așa. Vezi că vin două mașini. În spate, Luci. Nu știu ce, dar mă uit și eu în spate și nu e idee bună. Tristește de nu mă împingi. Trebuie să distrugem ăia neapărat. Trebuie să iau despre Sau putem scăpa, pur și simplu. trebuie să distrugi asta apărat. Da, ba nu, că se mai spawnează. Nu trebuie, ăia din spate au dispărut. Ok, Stai pe loc. nu trebuie. A, da. Dar ce, eu nu știu să conduc? Nu dau nume. Dar ce știe, mă, bine, așa pot. Luci, în față, în față, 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 Nu, auzi, ascultați-mă un pic, nu zic că Mihtea nu știe să conducă, ok? Știe să conducă, da? Dar mișcă foarte încet cu mașina de la mine. Voi vedeți cum ăsta că merge pe o roată? Wow. Ok. Hai. Rămâne aici, mare. Mie îmi place că eu filmez totul. Ne las liniștit, avem o Ok, dar nu-i bani. Hai mă, nemeți. Uitați-vă pe unde intră Barosan. Ia. Opa! Să spune întrebarea asta, sunt acolo. Hop. Filma. Uitați-vă pe unde intră Barosan. Ia. Stai că mi-a dat microfonul mai așa, bă, mai bine. Dar cine mă asta, naibii? E ajutor, rulet. Bă, ia, Ajutor social. Oh,